Trenul trece pe aici și te bucuri de priveliște. Arată așa cum oamenii trăiesc în liniște și pace cu trenul. Deci cum o chestie care poate fi atât de înspăimântătoare, să respectiv să mergi pe calea ferată, aici poate deveni o experiență destul de distractivă. Se pare că am prins și o fanfară pe aici, dacă tot suntem pe mijlocul orașului. Suntem cu emoțiile în gât, că nu știm sigur dacă se va întâmpla să ne dea ăștia țeapă. Noi când am început dimineața cu ceva savuros, am revenit la același loc la care am mâncat și ieri. Mie mi s-a făcut poftă mare rău de tot pe asemenea preparat. Ouă, carne, zamă, o grămadă de pâine, cola. Ce să mai? Toată treaba e completă. Iasmin e clasică pe un sandwich. Locul arată foarte fain, chiar o să vă las linkul în descriere. Mâncarea e bună, chiar e bună și mai ales prețurile foarte avantajoase, ca să nu zic ieftine. În egală măsură cu numărul celor care sunt de aici, turiști, după mare. E un loc fain. Mai trece din când în când o ricșă pe alee, că nu prea poți să fie șosea, pitoresc. Treaba asta cu pâinea caldă pe care o mui în zeama asta, care e un pic gelatinoasă, așa n-arată ea foarte comună. Aici e și niște pate. Poate părea un dish încărcat, poate părea un pic chiar antipical, să zicem așa. Nu e cu ceea ce noi ne-am obișnuit până acum, dar să faci treaba asta, să înmoi așa pâinea și să o mănânci așa zemoasă de aici, pare ca fiind o alegere destul de bună. Se râde aici, pentru că Iasmin mănâncă ceva mult mai clean, să zic așa, pe bază de avocado, morcov și alte chestii. Ne îndreptăm spre o piață care, din câte am văzut, este pe o cale ferată, numai că până acolo mi-a atras atenția locul ăsta. Uitați-vă ce încărcătură, ce aglomerație, ce nebunie. Și toate astea se întâmplă pe o stradă care vine tot așa, dintr-o zonă destul de centrală, dar ai senzația că ești la periferie. Sunt foarte multe tarabe, mâncare n-ai pe stradă, mirosuri, chestii, sticky, nebunie. Da. Hanoiul e foarte, foarte ciudat, așa, din punct de vedere al contrastelor. De la zone foarte curate, așa, și civilizate, la zone în care crezi că te-ai întors înapoi în timp. Una peste alta este o experiență foarte faină. Aici avem o doamnă care are un magazin ambulant, vinde pălării, haine, de toate. Dacă găsește clientul bine, dacă nu, merge mai departe în căutarea clientului ideal. Ia să vedem. Doamna n-a cumpărat. Încă nu, ok. Și o ia la pas. Am văzut mai devreme o altă doamnă care și împingea magazinul. Anyway, ați prins ideea. Nu prea se vede la cameră, dar uitați-vă ce frumos e bulevardul ăsta din față. Are niște arbori așa de bogați. Zici că ești într-o junglă urbană. Și curând, pentru că noi suntem acum într-o zonă foarte interesantă, să vedem dacă nu vine și trenul. Aici e o piață pe unde se circulă și practic oamenii și-au pus tarabele pe aici. Hai să vedem cum arată. Să intrăm pe zona de a merge pe calea ferată și să vedem cum ne retragem dacă vine trenul. Adică că dacă se vede că e circulat. Când vine trenul, ne tragem la o parte. Deci uitați aici invenția zilei. Da? Pe aici trece trenul, poți să stai la o cafenea, vând tot felul de găini, de păsări și tot felul de chestii. Trenul trece pe aici și te bucuri de priveliște. Vă dați seama cum trăiesc oamenii ăștia și cum au inventat ei să se aglomereze în orice fel de zonă au nimerit, la fel ca bine ca și statul aici la cafenea, după cum prea bine vedeți. Am impresia că trenurile trec mai mult de dimineață. De mai mult de dimineață? Da, e și okay. nu știm dacă acum va trece. Nu e problemă, important e că ne bucurăm de, uite, de momentul ăsta aici în care... Sper să treacă. Da, vedem, dacă va trece în orice caz, nu cred că o să treacă cu o mare viteză, dar va fi o experiență interesantă cu siguranță. Și cred că o să ne și așezăm să stăm un pic aici, să vedem dacă găsim un Wi-Fi, o priză
să putem să ne și relaxăm, să ne și uităm la treaba asta, pentru că este o chestiune absolut inedită să poți să vezi așa ceva. Nu știu, eu sincer n-am mai trăit să văd o chestie de genul ăsta. Mi se pare absolut fabuloasă să te plimbi așa pe aici. Încă o dată, trenul, din câte mi-a spus Iasmin, vine într-adevăr mai mult dimineața. Da, alea de sus sunt foarte faine, că ai și o priveliște. Dar este o șină funcțională, că se vede aici. Uitați. Da, deci nu e o șină abandonată, ar fi crescut pe aici vegetație, chestii. Iar construcțiile și clădirile de aici, ia uitați ce înghesuială, ce nebunie pe aici, ce amalgam de stiluri. Unul și usucă pe aici hainele, altul vinde, v-am spus mai devreme, curci, găini, cocoși, fiecare cu ce prinde. Și una peste alta este o experiență clar inedită. Deci uitați aici, servicii de 5 stele, invenția zilei. Omul știe că vin turiști pe aici și contra cost îți face Adidas și ți spală. Cred că o să-i dau și eu să-mi spele, numai că mi-e teamă să nu-i pice nasul. Glumesc. Nu, dar fie o treabă, uite, asta e un business. Foarte mișto. Să vedem cât costă. Iasmin, te bagi? Da? Ai tăi sunt curați? Ia. Nice and shiny. How much? How much it is? How much? 100,000. Deci 20 de lei sunt necurățile. Banii ăștia? Da, nerămați. Thank you. Hey. Asta nu mai Scumpeanu. Nu merită, dar oricum ideea în sine mi se pare revoluționară. No, too expensive. Yo! Nu știu ce o vinde, dar e super funny. Aici, la buza trenului. Are și reclamă audio. Haide, bării, haide, bără. Aici, dacă nu-i pe fază doamna când trece trenul, i-a tăiat preșurile. Da, sigur știe ea pe la ce oră circulă, că nu le lăsa așa la voia întâmplării. Drumul continuă pe aici, sunt chiar foarte, foarte pitorești aceste amplasamente exact la buza căii ferate și cumva arată așa cum oamenii trăiesc în liniște și pace cu trenul, ca să zic așa. Super fain. Erau super călziți și cafenelele când invitau doamnele, erau mai retrase, erau mai liniștite și o să le filmăm când ne întoarcem. Deci dacă vreți așa să scăpați de aglomerația de la început, veniți un pic mai în față, unde sunt aceste cafenele pitorești, frumoase, unde e mai multă liniște. Bine, o să vezi, admiri aici cumva traficul de pe șosea. Și da, și pălăriile astea sunt super frumoase. Are aici o conversație. Thank you, madam. Sunt disperați să aibă clienți pentru că aici nu prea ajunge lumea. Marea majoritatea oamenilor se opresc acolo în capăt. Destul de mulți turiști din India am văzut pe aici. Mi-a spus Iasmin, cred că au zboruri directe și ajung destul de rapid. Aici este cu mătru care spăla pantofii, a făcut o pauză de o bere. Deci sunt prietenii, cine spune că dacă ai același business acolo? Da, exact, uite, s-au pus băieții exact la o bere. Să vedem dacă, uite, se oferă și potențialului client un scaun. Și de aici începe prietenia, la o bere, o poveste, cine știe. Continuă oamenii să meargă, este provocarea mersului pe șină. Deci cum o chestie care poate fi atât de înspăimântătoare, să respectiv să mergi pe calea ferată, aici poate deveni o experiență destul de distractivă. Aici am stat mai devreme, unde ne-a plăcut, băiatul de ne-a servit. Și asta este zona cea mai apropiată, așa, unde sunt și stânga-dreapta, după cum se poate vedea. Sunt cafenelele.
Și o să mergem așa împreună la pas, să vă arătăm un pic cum este pe aici. Poate vă place, poate o să călcați pragul acestei căi ferate. Și de ce nu să aveți o experiență drăguță? Aici cred că e frumos oricând, inclusiv ziua, noaptea, la orice oră, cred că. Cred că da, și seara cu luminile astea. Exact, bai o bere, vine trenul, te mai uiți, nu știu, mi se pare că e așa o conectare interesantă între oameni aici pe marginea căii ferate. Mai ales să stai acolo sus, te uiți. Da, cred că dacă e tren cu persoane, te și saluți cu oamenii care trec pe aici, îți dai seama că ești buză în buză cu ei. Și noi o să mergem prin zonele acestea astăzi. Încep să vă dau un pic așa de spoiler. Începem să mergem, să plecăm din oraș. Ne-a cam ajuns orașul, e suficient. Și o să ne pregătim să mergem mai pe la țară, așa, unde sperăm să găsim acele zone foarte frumoase pe care le-am tot văzut și studiat. O părărie, nu? Da. Aici nu prea îmi place mie treaba asta cu păsările astea ținute așa în colivie, dar ca imagine arată frumos. Acestea fiind spuse, ne pregătim să părăsim această zonă atât de pitorească și să... Da, chiloței, uite, sunt din ăștia pe roz. Și să mergem, din câte mi-a spus Iasmin, la un muzeu, să vedem până mergem. Mai pierdem câteva ore până când vom ajunge la momentul în care să ne urcăm într-un autocar de noapte, o experiență iarăși foarte interesantă. Aici se vinde artă la buza, aș putea spune, căi ferate. Da, cam asta e aici. Deci, fain. Văd că oricum linia merge și mai departe. Noi am mers aici unde ni s-a părut cea mai interesant, dar după cum puteți vedea, în Zare, calea ferată e și mai încolo de văzut. Am văzut că e un semn aici, Iasmin, uite că în clipa în care vine trenul vezi semnul ăsta. Și probabil că ăsta anunță, știi, ca să se dea la o parte sau ceva, știi, adică să nu uite trenul așa. Probabil că se oprește un pic aici, că este cunoscut faptul că sunt turiști. Și cu mic anunț aici. Deci ca să punctăm foarte bine treaba asta cu mersul, da, pe aici. Trotuar nu există. Adică există, dar... Există, dar e declarativ. Are altele. Noi mergem pe o dungă de asfalt și 1 miliard de scutere care circulă pe aici, practic te șterg pe cot. Deci trebuie să mergi în permanență, într-o stare de agitație. Thank you, sir. Thank you. Oamenii ăștia ne urmăresc cu ricșele. Vor să ne ia cu orice preț. Când mergi pe trotuar pe aici poți să dai și într-un gunoi. Deci asta e, de exemplu, o rară situație în care există trotuarul. În rest, vedeți că mai în față gata, s-a terminat. Freamătul ăsta de claxoane este permanent prezent. Uite pe doamna ce maschetă are. Gata. S-a blocat. Vezi ce mască aerodinamică are doamna? Ureche așa. Și noi acum așteptăm să se elibereze singura noastră zonă unde am putea să circulăm. Cam asta e treaba. Și da, deci ziua e o adevărată provocare să fii pieton. Am spusese Iasmin înainte de a veni. Din spate, uite de la domnul, este domnul dezbrăcat în spate. Ah, da, domnul din spate zici că s-a întâmplat. E next level. Next level. Deci așa auzisem că le place vietnamizilor să facă mișcare în aer liber. Și cam ăsta e programul. Iar în spate un domn care cred că e pe alt fel de mișcare. Urde Iasmin că poate tăbară pe noi. Sunt tot felul de mișcări care mai de care, dar bine, domnul ăsta pare un pic înspăimântător așa. Oare e ok? Nu, frate, dar... Poate s-au dat drumul și la el, legale. Glumesc. Eu ai grijă. Ce era să o pățesc. Da, și noi acum în ultimele ore în care mai stăm pe aici prin Hanoi, am venit să dăm o tură de parc. Ce este? Da, păi mergem acolo să vedem. Serios? Ne înscriem și noi în partid, facem ceva aici, să avem o contribuție.
Da, vorbeam că se simte un pic socialismul pe aici. Și da, dacă vreți să studiați un pic din zona de politică, eu nu prea mă pricep eu atât de mult, dar citiți un pic, ca să nu vorbesc prea mult în spațiu public pe aici. Care e treaba pe Vietnam, cu regimul, cu toată situația. Na. Și probabil și diferențele astea de educație în rândul oamenilor care nu vorbesc cu babă de engleză, războaiele prin care au trecut și încercările prin care această nație totuși a fost supusă să treacă, să zicem așa, provocărilor. În orice caz, noi plecăm cu o stare de bine de aici din Vietnam, Hanoi, o stare de energie puternică. Da, Iasmin se tot uite că sunt tot felul de oameni mai ciudăței pe aici, dar na, dacă faci abstracții, se uite ciudat, da, ei nu prea sunt obișnuiți așa cu turiștii, nu prea ne salută așa cum ne salutau celălalt popor și încă o dată subliniez ideea asta că nici nu vrem să facem comparații între țări, pentru că nu-i cazul. Nu se cade, așa e frumos, să nu facem comparații. Se pare că am prins și o fanfară pe aici, dacă tot suntem pe mijlocul orașului. Și fanfara militară, cum se spune, începe să plece mai departe și exersează acum fiecare instrumentele și imediat va începe probabil cântarea. Aici defilează, se pare, Naționala Filipinelor, așa s-a anunțat, nu știm sigur. Noi suntem aici cu cărcarul de filmare. Se pregătește runda a doua pentru paradă. Uitați ce ținute foarte frumoase au. Sunt pregătiți să intre acum pe scenă după ce s-a făcut deschiderea de mai devreme. Sunt foarte curios ce va urma. Deci se fac pregătiri din alea groase, uitați-vă. Nu știu, mă, frate, deci uite cum trebuie să arate. Aia e foarte mare tobă. Ce mișto. Ah, da. Așa o să arate. Noi din păcate avem autocarul și trebuie să plecăm. Dar pare că va fi mare paranghelie aici. Este o tobiță. Ia, uite, ia uite pe tobele alea. Deci mare chin să dai o tobă în aia mare jos. Mamă. Nu știu. Da, dar îți dai seama că nu o da în aia cum o suna? Mamă. Se aude cu toba aia, cred că uite fetele care tobele astea mici, că o să aibă și ele tobele lor, îți dai seama. Și băieții, vedeți că aveau un suport, nu s-au chinuit prea mult. Tot organizat, crezi că e prima dată când fac asta. Tehnologie, mamă, deci aici dau, deci bețele astea de la au băieți ăștia în mână, eu am crezut că fac karate sau ninja. Uite, vezi, au niște bețe în mâini. Bețele alea o să bată în tobele alea mari. Nu știu cât mai prindem să vă filmăm din toată treaba de pe aici, dar în orice caz va fi zgomot, va fi zarvă. Da, și vezi că pe niște, uite, are niște rulmenți probabil, ceva, au învârtit-o foarte ușor. Dragonii sunt scoși pe fundal, sunt așezați la odihnit deocamdată dragonii. Uite, sunt acolo. Și vedem ce o mai prinde. Din păcate trebuie să plecăm pentru că vom pierde autocarul dacă nu vom face treaba asta. În orice caz, sigur ar fi fost o treabă spectaculoasă care s-ar fi întâmplat pe aici. Aveam ceva materiale, dar na, cam asta e. Putem doar să ne imaginăm, uitându-ne la aceste imagini de pe ecran, cam ce urmează să fie. Și totuși o să vedeți că încotro ne dăm acum a meritat să plecăm de aici, ca să spun așa. Salutăm dragonul din mers și ne mișcăm. În încheiere, ce aș putea să mai spun este că stăteam un pic cu inima îndoită acolo, mai ales că astăzi știa Iasmin mai devreme că inclusiv fostul
premier al Japoniei a fost împușcat în timpul unui discurs și nouă, sincer, nu prea ne plac adunările astea unde sunt mulți oameni la un loc. Deci stătea un pic așa ca pe ace. Așa că noi credem întotdeauna că dacă ceva n-a fost să fie, așa a fost să fie. Așa a fost să nu fie. Așa a fost să nu fie. E o vorbă din popor. Mi-a mai spus mie cineva la un moment dat că mă mai necăjeam eu așa când plecam undeva și ne ajungeam la timp sau întârziam sau se întâmplau chestii. Bine, nu se înțelege zona aceea de neseriozitate, de a fi indolent. Mă refer când pleci cu mașina, de exemplu, la un drum lung și se întâmplă nu știu ce, îți uiți acasă, te întorci din drum, habar n-am. Și mi-a zis mie cineva la un moment dat, că era și destul de religioasă persoana aia, că poate faptul că ai întârziat sau ai plecat la un moment dat, nu atunci când ți-ai fi dorit tu, îngerul tău păzitor, destinul sau cum vrei tu să-i spun, a făcut să nu pleci atunci, că poate dacă plecai în clipa aia, intra un tir pe contrasens, se întâmpla nu știu ce belea și nu mai erai. Și că poate... Un mod cam negru, cam sumbru de a privi lucrurile, dar poate îngerul păzitor te-a făcut să întârzi ca să te scape. Noi nu zicem acum că era cazul de așa ceva aici. Noi zicem doar că încercăm întotdeauna să evităm adunările, mai ales că au fost multe incidente și prin America și peste tot. Nu prea ne place nouă acolo unde sunt mulți oameni adunați la un loc, pur și simplu. Deci am plecat. Ne ducem să... Long story short, am plecat. Ne ducem să prindem autobuzul și acum sunt foarte curios cum va fi acest autobuz de noapte, să vedem cum se va prezenta. Așa, pe organizare, aici trebuia să ajungem, să ne ia cu autobuzul, ghiciți ce, mare lacă, ce-ai pus pe întrepriză, bagajele pe aici înșirate pe stradă și că vine să ne ia cineva în vreo un sfert de oră, 20 de minute, dar Doamne ajută, ce să zic, nu știu, suntem pe aici, pe șosea și să sperăm că vine să ne ia cineva ca să ajungem la autocarul la care trebuia să ajungem să plecăm și suntem cu emoțiile în gât, că nu știm sigur dacă se va întâmpla să ne dea ăștia țeapă. Că na, se întâmplă să mai fie și țeapă. Vedem. Că așteptăm, au întârziat jumătate de oră, suntem fierți. Iasmin e acolo cu bagajele, eu m-am pus la o priză aici să-mi încarc telefonul. Pe aici, pe undeva, pe la piciorușe și nu știm exact care e treaba, că suntem și cam obosiți, iar autocarul pleacă pe la ora 9, deci noi practic de aici trebuie să luăm un autobuz provizoriu și mai apoi să ne ducă la autogară. Deci, recomandarea provizorie este că s-ar fi putut să fie mai bine dacă luam acest transfer și această soluție de la hotel, că era mai organizat. Am preferat să o facem noi pe cont propriu, deci câștigi pe o parte, pierzi pe alta, pentru că în momentul de față noi câștigăm stres, cu ghilimele de rigoare. În vreo 10 minute zice cu motrul că vine. Ar mai sunăm o dată. Apropo, și asta e important când vă luați o cartelă, să aveți și niște minute locale. Că uite, am reușit să dăm de el cu telefonul, că altfel nebuneam aici jumătate de oră să fi stat fără să știm nimic. Da. Ne-a ajutat bunul Dumnezeu să ajungem și în autogară, într-un final. Eram cam fierți că nu știam dacă o să ajungem. A venit să ne ia un taxi, a fost nebunie totală. Domnul Ghidu, ok, perfect. Și ne ducem la autocar. Deci suntem cu autobuz privat, se pare, suntem pe VIP. Suntem pe VIP, deci se pare că... Nu știam, dar domnul este și șoferul care ne-a așteptat. Se poate să avem un autobuz privat. Deci așa ceva, asemenea servicii. Iasmin, te-ai descălțat aici, ne descalță omul ăsta. Ne face și masaj. Ia uitați, oameni buni, cum arată autocarul. 6, la numărul 6. 6, 4. Ne-am descălțat, avem atât. E fără număr, uite aici, afară 6, B6.